Astăzi numărul de participanți este foarte mare la această conferință și dumneavoastră vă mulțumesc că sunteți aici alături de noi la deschiderea oficială, pentru că nu e așa. Deschiderea oficială dă greutate unei conferințe, unei manifestări științifice, cu atât mai mult cu cât alături de noi sunt oameni importanți ai orașului și ai acestei conferințe. Vă doresc zile frumoase în Craiova, pentru că sunt zile foarte calde și de asemenea zile încărcate de știință, cu colaborări între noi și poporul grec. Asociația de Heroes deja a făcut 6 ani. Copilărie. Eu cred și sper și peste 20 de ani să mai fie aici, să o vedem studentă la universitate. This is the 4th time I've been in Craiova. I've been the representative of my country in many Romanian congresses of otolaryngology and head and neck surgeon. So I have many friends around Romania.